Salutare! În acest tutorial vă voi prezenta o tehnică de schimbare a părului. Pentru început, File, Open. Luăm poza asta cu Lady Gaga și selectați pentul asta de aici. Așa. Încercați să faceți un nou layer. Create a new layer. Iar cu ajutorul acestui instrument vom contura forma părului pentru a-i putea da după aceea o altă culoare. Ok, după care facem click dreapta și dăm pe Make Selection. Ok. Bun. Iar acum selectăm Paint Bucket Tool și îi dăm o culoare, orice. Așa. Dăm pe Rectangular Marquee Tool, deselectăm. Dăm dublu click pe Layer 1, la Color Overlay. Bun, în funcție de culoarea părului pe care îl aveți voi în poză, puteți folosi mai multe efecte din Blend Mode. Ok, înainte de toate, tras la Blending Option. La File Opacity dați să fie 0. Așa, și de aici vom selecta o culoare. Bun, să zicem așa, un blond mai deschis. Bun, cam așa. Enter, ok, iar ca să nu pară chiar așa, să se vadă că e editată, intrăm la Filter, dăm Blur și Gaussian Blur. Ok, selectăm să fie 7,5 pixel și ok. După cum vedeți, are culoarea părului spre un blond mai deschis față de cum am avut înainte. În cazul în care doriți o altă culoare, știu eu, un roșcat, intrăm înapoi, dublu click pe Layer 1, la Color, îi dăm o culoare, să zicem un 59. Ok, iar la Blend Mode, Color Bar mi se pare pe un roșcat. Și de aici putem selecta cât de roșcat să fie. Cam asta a fost tot pentru tutorialul de astăzi. Vă urez numai bine!